Amin. Amin. Și puteți să vă plați, vă rog. Amin. Dumnezeu mi-a dat un mesaj pentru... Dios le ha dado un mensaje hoy Și într-un mod blând este o en modo provocare pentru blando, fiecare es una provocación para cada uno de nosotros. Am vrut să spun Y quería decir că nu mi-am dat seama que no se ha dado cuenta hasta anoche ar fi mai fost, Amin. ar fi fost mai bine que podría ser mejor. No se ha dado cuenta, pero para hablar en lengua española. Gloria a Dios. Pero próxima vez, Amin. que podría ser en español, pero cuando Dios le ha dado este mensaje, ha venido con una provocación para cada uno de nosotros, que hacemos pasos y seguimos la voluntad de Dios en su nombre. En primer lugar, quiere decir algo de su testimonio. Y a lo mejor, para saber o no, pero cuando era un niño, en su niñez, ha crecido en una iglesia trinitaria pentecostal con el nombre Sfințenia. O biserică pentecostală, cred în minune și întâlnire cu Sfânt La iglesia pentecostal cree en milagros, en toate, todo. și așa cum este, se numește, así como se llama, Sfințenia, creen en santidad, en nuestra mentalidad, en corazones nuestros, toate, în hainele noastre, în nuestra ropa, en pelo, en todo. Y en gran parte es lo mismo, solo que doctrina es trinitaria. Amin. En tiempo que era allá, ha venido muchos predicadores y dicen sobre el bautizo del Espíritu Santo. Y ha predicado de muchas veces. Y no puede enumerar cuántas veces. Y ha oído de muchas veces sobre el bautizo del Espíritu Santo. Y ha creído con todo corazón y ha pedido al Señor y ha buscado al Señor y se oró. Nu pot să numerez număr de ori în care am fost în sufrageria noastră la noapte. Y no puede contar los números de veces que ha sido en su habitación y para llorar y para gritar hacia el Señor. Amin. Para que se llena con el Espíritu Santo. Y nunca pasó. Nu am știut motivul, no sabía el motivo, dar niciodată s-a întâmplat pero nunca ha pasado în acele zile. en estos días de antes. Am continuat să trăiesc viața mea, a vivir su vida, trebuie să continuăm así como debe seguir vivir, să trăim vieții noastre, que vivir en nuestras vidas. În fiecare an en cada año, ar fi o sărbătoare sau cuando es una fiesta o una conferencia o algo así, y he buscado, ok, en este año voy a recibir el Espíritu Santo, pero no pasó. Intentó una vez y otra vez. Y en tiempo, hace 19 años, se ha ido de su casa para ser militar. Su mamá trabajó en las fuerzas aéreas. Entrenamiento básico.
numim și tabără de bocanc, nu știu de ce, dar... Algo de botas, antrenament de botas. Nu știu dacă este conotație de sargenți vor șuta pe noi sau dacă este din cauza că purtăm bocanci, nu știu. Cunoscevo l'espressione del botas con il sargento, che il sargento tiene un costumbre de darsi con botas. Dar acolo, în fiecare duminică, am avut oportunitatea să mergem liniștiți para ir tranquilamente la iglesia. În fiecare zi era foarte, foarte greu. Era difícil. Pe duminică Pero am fost domingo mai liniștit și mai tranquilo y más și cómodo. am avut oportunitatea să mergem la biserică. Y ha tenido oportunidad de ir a la iglesia. O binecuvântare mare pentru mine. Una bendición muy grande para él. O biserică pentecostală Ha sido generală. una iglesia pentecostal general. Dar Pero Domnul mi-a ajutat foarte Dios lo ayudó mucho Amén. en este tiempo. După asta, am plecat de la Texas și am mers acolo la California. Y se fue para California. Unde m-aș întâlni ce ar deveni soția mea. Că donde encontró a su esposa. Amén, Exact. amén. Gramatica încă este foarte greu pentru mine. Dar slavă Domnului. Slavă Domnului. Amén. Da. Dar în prima săptămână pe care am fost liber să Que en primera plec de la semana, baza militară, cuando se fue de am la fost base militar, acolo la de o la base biserică. militar, Am ha sido a una căutat iglesia, pentru biserici în preajmă în que ha noastră. buscado una iglesia Și en am alrededores găsit-o de... în foarte, foarte aproape de Y lo noi. encontró muy cerca de él Am mers acolo și y ha sido allá. nu am știut diferența. No sabía la Nu am diferencia, știut nicio diferență. ni tampoco él no conocía la diferencia. Ha sido una iglesia pentecostal. Laud pe Domnul, Y alaba a cu Dios instrumentele, con cu instrumentos, vocele. Amén. con voz, pero está Și bien. imediat m-am Y de una vez îndrăgostit se ha enamorado Ah, de la esposa. gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén, amén. Și după câteva săptămâni, adică 2 Y después de săptămâni, unos 2 semanas, am fost pregătiți estaba să mergem la preparado Las Vegas para ir a și Las să Vegas ne căsătorim. para casarse. Gloria De a una Dios. vez. De una vez se casaron. En 2 semanas. Gloria a Dios. Nu am făcut lucrul acesta, dar am fost pregătiți să fac. Estaba preparado, pero no lo ha hecho. Estaba preparado para hacerlo. La locura de juventud. În timp ce ne-am Y en discutat, tiempo que cuando empezó a hablar entre ellos, era bastante. nu știu, poate să înțelege că A lo mejor se eu am puede fost de West entender Virginia și que ea era de California. Él era de Virginia y lejos. ella de California. Foarte, muy lejos. foarte. 3.000 de mile, nu știu. Wow, Muy kilometri. Mile, kilometri. Da, 3.000 kilometri. da, da. Ya, mile. Muy, Da. Foarte, foarte departe. 3.000 kilometri. Deci, dacă am fi fost în Biserica Apostolică, Si și era la iglesia chiar pentecostal. atunci Y nu aún aș así, știu cei prieteni din preajma ei și No ea conocía aș a los știe, amigos de su alrededor prietenii mei. que eran sus amigos. Pe Los toți amigos de su săptămâni era, alrededor. Algunos eran sus amigos. înțeleg, ei înțeleg. amén. Pero ellos no Dar entendían. după câteva săptămâni, Pues después de una semana, su suegro se ha dado cuenta de algunas cosas raras. En primer lugar, él preguntó, ¿tú eres de West Virginia? ¿Conoces al hermano Billy Cole? Fratele Billy Cole este un misionar Es un misionario celebro, famoso,
care s-a dus în Etiopia che se și fue a para văzut o trezie en Etiopía. Sí. mare, inimaginabil de mare, cu câteva grande. milioane de oameni. Wow, Aleluya. millones de hombres. Era un om foarte minunat de la Era un Dumnezeu. hombre De Dios. Și de Dios. eu niciodată am auzit Nu l-o despre el. Él conocí. nunca ha oído sobre Și él. a fost destul de ciudat, dar Ha sido bastante raro, pero el a continuat Pero el a să-mi seguido. interoghează. para interrogar. Și el mi-a întrebat, ok, Y él dacă nu le știi preguntó, fratele vale, si tú no sabes, acolo, știi fratele Stone Kings si tú sabes a mi hermano Stonsky sau fratele Bernard, o hermano Bernard, super intendent, președinte, era un presidente de la organización de Pentecostal. Lo conocen. Și atunci el își dea seama că era ceva diferite cu mine. Entonces se dio cuenta que era algo mi-a diferente întrebat con él. atunci, cum ai fost botezat? ¿Y cómo has sido bautizado? Oh, Pur și simplu, am fost botezat în numele Tatălui și Fiului și ha Sfântului sido Duh. Dar bautizado este en nombre del același. Padre y del Espíritu Santo, sí. Pero es lo Nu mi-am mismo, dat seama pero no se dio că cuenta era o él. diferență foarte Era mare, una diferencia muy inimaginabil de grande, mare. Da, da, da. imaginable. Și el a vorbit cu soția mea. Él habló con El a la vorbit esposa cu soția suya mea și ea mi-a trimis y ella le mandó imediat y Un de una mensaje. vez 10-20 de scripturile de la Biblie, 10, 20 despre escrituras de la Biblia. lui Dumnezeu. de Dios, Și palabras de Dios. am citit toate Él leyó todo și mi-am dat seama y se dio imediat, cuenta de una vez, wow, wow, am fost, que ha sido, am trăit în o ha minciună vivido toată en viața una mea. mentira toda la Ce vida. este asta? Trebuie să caută fața Domnului. ¿Qué es esto? Tengo que buscar la cara del Señor Ca să înțeleg ce este para entender calea cea bună și el Amén. camino, el dreptate. mejor camino. Și am spus, I-a dicho. i-am spus, Y le ha dicho, ok, Ok. aceasta este prima dată pe care am auzit esta es despre la acest primera lucru. vez cuando Deci, oigo de estas nu palabras. plecați de la mine încă, No, să nu Amin. relație. Mi dai câteva zile să dame mă unos gândesc días despre para lucrul pensar acesta. sobre lo que le han dado a Și leer. cu siguranță, Y la con a doua zi seguridad, am el m-am segundo rugat día și am ha orado și socrul meu mi-a y su sunat suegro pe telefon lo și llamó por teléfono el a făcut un studiu biblic y ha hecho un estudio bíblico despre botezul în numele sobre el Domnului bautizo Iisus del și Señor despre Jesucristo unitatea lui Dumnezeu. y Unitatea sobre lui Dumnezeu. Da, da. la unión Sí. con Jesús, con Nu Dios. știu, La unidad. Unidad. trebuie să mi-am Tenemos dat que- seama mai înainte, Él se ha dado dar cuenta el a făcut antes, pero él ha studiul hecho biblicul acesta estudio bíblico la plajă. en la playa. Ha Aceasta hecho el era estudio semnul bíblico. urmă. Este era el primer senio. Dar Pero am fost acolo și ha sido după allá y nu después știu, no 10 sabe minute, 10 minutos, pentru că am citit deja porque versetele ya ha leído despre los versículos que și le mandó după su esposa 10 minute y después de 10 în minutos care el mi-a en explicat, que él le ha explicado, am primit recibió realizația și revelația lui numele lui Dumnezeu. una Nombre revelación de del nombre de Jesús. Amén, amén. Amén. Și i-am spus, trebuie să fiu rebotezat în numele Que tiene Domnului que ser Hristos. Și rebautizado en el nombre de era o Jesús. ziua foarte Era un día muy fría și el mi-a întrebat, y él le preguntó, când vrei să ¿Cuándo faci quieres lucrul acesta? Și am hacer spus, esta astăzi este prea para bautismo? devreme sau nu? ¿O es temprano o Și no? acolo,
plajă, allá la playa, într-o zi foarte frigă, am fost en botezat un în día numele Domnului frío, Iisus. ha sido bautizado en el nombre de Amén, Jesús. gloria a Dios. En la Amén. playa fría. Gloria a Dios. Am dat de o problemă după Pero dio de un problema después del Era La familia bautizo. de él. începutul vieții No. vieții noi. Que después de Era su începutul vida vieții nueva, noi. Dar după asta am pero avut después ha o altă tenido problemă în care una problema, socrul meu era Su foarte suegro strict și muy mi-a estricto, spus le ha dicho, nu pot să Nu. vorbiți cu fiica mea no înainte puedes că hablar primești no puedes hablar Duhul Sfânt. con mi hija antes de Sí. recibir Aceasta era el Espíritu regula lui. Santo. Ay, Esta Dios. es la regla Sí. suya. Gloria a Dios. Am fost surprins, Y ha sido Sí. sorprendido. nu știu cum să zic, am fost Claro, No por sabe eso. cómo decir, ha sido destruido. Amén. fiindcă Amén. în acel zi am În mismo căutat día a pentru buscado Duhul Sfânt pentru deja a Dios. 20 de ani de zile. Ya después de Sí. 20 años de mentira, Dacă los 20 años de anterioridad, următoarele 20 de ani de en zile los próximos 20 ar años, fi fost ca primele, si fuera como nu los știu când primeros, se va întâmpla. no sé cuándo va a pasar para recibir el Espíritu Santo. Domnul Pero a făcut Dios o minune în ha viața hecho mea. Și Gloria a un Dios. milagro după sobre câteva mí. săptămâni Y después de a una semana avut loc o sărbătoare, o ha conferință tenido lugar la una biserică. conferencia Și en una iglesia. în inima mea și în mintea mea En am su crezut corazón, că en su ar fi mente, foarte pensó mult că am trebuit să aștept și que aștepta și debería să aștept. que podría esperar Dar tanto tiempo, Dumnezeu pero Dios face minune și în hace zilele milagros astea. y el día de Amén. hoy. Amén. Gloria a Dios. A fost un cor foarte, foarte Y mare. ha sido un coro Amén. muy grande, bonito. 20-30 de persoane 20-30 personas care au laudat pe que Domnul alababa al și Señor. era ceva foarte minunat. Era algo muy hermoso. Amén. Am simțit Duhul Y sintió în el slujba Espíritu aceea. en, Gloria a en este Dios. culto. M-am gândit, ok, Y am pensó, simțit lucrul acesta în trecut. sintió, Ce este diferența astăzi? sintió Dar el pasado, unul pero dintre ¿cuál cei es mai- la diferencia unul de dintre hoy? cea mai importantă Pero Tenía el uno, nombre de Jesús. diferențele pero era că uno am era la primit diferencia revelația es lui que, Domnului Iisus. que recibió la revelación del nombre de Jesús. Amén. Acest lucru este foarte important Porque în este es muy primirea importante Duhului Sfânt. el recibimiento Amén. del Espíritu Santo. Credem în Domnul Para creer en într-un, Dios, să spunem așa, pentru un moment. para decir así en un Dacă momento, credem în Domnul si creemos en Dios într-un mod trinitar, en un este modo, nu știu cum să spune, o văl. es como algo así enfrente, como un voile. Un espejo será. Como, ¿Vela? no, Pote como será. un velo, este trapo, este enfrente, como una cortina, sin que Amén. tengas en los Dacă ojos. credem în Domnul Si creemos într-un en mod Dios trinitar, en modo este trinitario, ca ar fi un val es como, între noi și Dumnezeu. Amén. es como Și un voile así entre Pot nosotros să y cred, Dios, pot să-l văd puțin, Puede dar ver nu un e poco, destul de clar. pero no es bastante Dar claro. când avem revelația Pero cuando tenemos la revelación lui Dumnezeu și de când cred Dios în numele lui y Isus, crees en el nombre de Jesús, putem să vedem pe Isus într-unat în slavă, podremos ver într-unat a în Jesús glorie. Și nu coronado este en nicio Amén. confuzie, nu este Amén. nicio vală. Așa cum este scris în Así Biblie, como está escrito en El la a Biblia, rupt Él vală ha roto care era el velo este de Amén. frente Spune para poder mai ver. despre lucrul acesta. Amén. Cuando Gloria no a crees, Dios. no ves, tienes así, sale escapado algo en los ojos, si no quieres creer, no quieres ver. Un velo en los ojos. Sí, 10.
Aleluia. Amén. Amén. Da. Evrei, capitolul 10. Hebreos 10. Începem cu versetul 16, unde spune că acesta este legământul pe care îl voi face cu ei după acele zile, spune Domnul. Voi pune legile mele în inimile lor și le voi scrie în mințile lor. Și păcatele lor și nelegiuirile lor, eu nici de cum nu mi le voi aminti. Dar acolo unde este iertarea acestora, nu mai este ofrandă pentru păcat. De aceea, fraților, având cutezanță pentru a intra în locul preasfânt prin sângele lui Iisus, pe o cale nouă și vie, pe care El a consacrat-o pentru noi, prin Hebrea, care i-a spus este prin carnea Lui. Oh, haleluia! Gloria a Dios. Era ceva în Vechiul Testament, era ceva care a separat oameni de la Dumnezeu. Și în acel timp au trebuit să merg către preoți specifici, preoți de la sacerdotes de o específicos anumită tribă, de un tribu, care erau sfințit pentru lucrul acesta. Santo para estas cosas. Amén. Și era un val care a separat oameni de la las prezența personas lui de la Dumnezeu. presencia de Dios. Gloria a Dios. Dar cu sângele lui Iisus, Pero con la sangre de această Jesús, val, acest val era rupt este pentru trapo noi. roto para Amén. nosotros para poder ver. Amén. Gloria a Dios. Oportunitatea să venim în prezența Gracias por Domnului y din ahora cauza por tener acestui esta oportunidad lucru. tan grande de estar en la presencia de Biblia spune Dios. că carnea lui era val, într-un mod metaforic. Gloria a Dios. Și când carnea lui era rupt Cuando su pentru carne, noi, cuando su carne se rompió para nosotros, pe baza acestui lucru avem y en cutezanță base pentru de a este, intra în locul Amén. Gloria a Dios. Și locul la preasfânt palabra din de templu Dios y el era lugar un loc foarte, foarte más sagrado minunat, del templo fiindcă era a avut algo arcul maravilloso, porque ha tenido cum se spune? Chivotul legământului. Amin. A avut acest lucru și în lucrul acesta a avut trei lucruri. ha tenido tres Adică cosas. unul era mana pe era- care Dumnezeu a dat, Dumnezeu i-a dat tuturor Que lui Dios le Israel ha dado todo a în Vechiul Israel Testament. en Și el aceasta Viejo simbolizează Testamento. Amin. Y esto que Amén. es una El este provisión. provizia noastră. Y Él es Aleluia. nuestra provisión. Amén. Aleluya. Aleluia. Que le han dado su Gloria a mano. Dios. Aceasta este un mesaj diferit și nu vreau să... Este es un mensaje diferente. Gloria No a quiere, Dios. Gloria a no Dios. quiere ir más lejos. Quiere seguir con Aleluya. lo suyo. Slavă Domnului pentru lucrul acesta. Amin. Slavă Domnului Amen. că avem acces la prezența Gracias a Lui, Dios în que numele tenemos Gloria a acceso Dios. al Señor Gracias, Jesucristo, Señor. a su nombre. Dar să înapoiem la ziua în care am primit Duhul Sfânt. Pero vamos a Socrul meu en el día cuando recibimos el mi-a Espíritu ajutat Santo. Su suegro lo ayudó cu rugăciunea mea. con la oración Și suya. aș dori să fac lucrul acesta și Quisiera eu hacer astăzi. este Fiindcă y hoy mismo, în timp ce am simțit en tiempo que Él sintió focul Duhului fuego del arzând în Espíritu inima mea, Santo, am continuat în să su vorbesc, corazón, să vorbesc, să ha laud. continuado a hablar, Amén. a alabar. E bine, e bine. Está bien. Dar la un moment dat Pero
trebuie să oprim și să-l dăm frâiile lui Dumnezeu și să eliberăm fălcile și limbile noastre pentru Dumnezeu să preluă, să preluiască. Amin. Și El s-a rugat cu mine și mi-a spus lucrul acesta și am spus ok, voi încerca, pentru că nu am făcut așa vreodată, voi face așa și să vedem ce se va întâmpla. Și după, nu știu, odată am încercat și când am simțit focul lui Dumnezeu arzând în inima mea, am laudat pentru un moment, dar am oprit și am relaxat și la prima dată nimic s-a întâmplat. Dar am încercat și din nou, la 2 ore, și atunci Dumnezeu mi-a întâlnit cu Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Gloria a Dios. Și am început să vorbesc în alte limbi, cum le vedea Duhul, așa cum este scris în Biblie. Amin. Amen. Aleluia. Și știu că suntem puțini astăzi, dar nu contează pentru Dumnezeu. Fiindcă Biblia spune unde sunt 2 sau 3, fiindcă unde sunt 2 sau 3 adunați în numele meu, sunt și eu acolo în mijlocul lor. Amen. Și aș dori să predic astăzi într-un mod ca ar fi, ca odaia aceasta ar fi plin de oameni. Amin. E ok? Amin. Amin, aleluya. Amen. Gloria a Dios. Aș dori să citesc de la cartea lui Luca, capitolul 2 și 4, începând cu versetul 5 și, scuze, 45. 45 Lucas. Până la sfârșit. Atunci le-a deschis mintea ca să înțeleagă Scripturile și le-a spus, astfel este scris și astfel se cuvenea să sufere Hristos și să învie dintre morți a 3-a zi. Și pocăință și iertarea păcatelor să fie predicate în numele Lui printre toate națiunile. Amin. Iar voi sunteți martori ai acestor lucruri. Amin? Amin. Suntem noi martori ai acestor lucruri. Gloria a Dios. Aleluia. Și le-a spus, și iată, eu trimit promisiunea Tatălui meu peste voi, dar voi rămâneți în cetatea Ierusalim până când veți fi îmbrăcați cu putere de sus. Aleluia. Aș dori să fiu îmbrăcat cu putere de sus. Amin. Amin. Am nevoie de acest lucru în viața mea. Am nevoie de lucrul acesta. Aleluia. Gloria a Dios. Iar El i-a dus afară Amin. spre Betanie și a ridicat mâinile și i-a binecuvântat. Și s-a întâmplat în timp ce El îi binecuvânta, că s-a îndepărtat de ei și a fost luat sus la cer. Și ei i s-au închinat și s-au întors la Ierusalim cu mare bucurie. Și aș dori să vorbesc cu ceva despre versetul acesta. Ziua Cincizecimii nu s-a întâmplat în acest verset. Cuando no pasó en este Domnul Iisus Hristos a plecat, a fost primit sus la cer și, așa cum este spus în Biblie, a așezat la dreapta lui Dumnezeu. Și ei, apostolii, discipolii, au avut o mare bucurie în Domnul, pentru că tot ce au văzut, pentru care El a făcut.
por Și ver todo lo que ha hecho Él. totuși, încă nu au avut. Pero aún así, todavía Au no ha trebuit tenido să el aștepte Espíritu pentru Santo. promisiune, Debe esperar para la ca și promesa, noi. como nosotros. În același mod în Amin. care noi En este modo, como așteptăm pentru nosotros Duhul Sfânt, esperamos para el Espíritu ei Santo, au ellos trebuit să facă acest debería lucru și ei. hacer Și ei au esta tot cosa como timpul nosotros, esperar. templu, lăudând și binecuvântând pe Dumnezeu. Amin. Amén. Amén. Și aș dori să continuez povestea asta. Estaba en continuo Historia el templo asta. alabando a Dios hasta recibir su Espíritu. În Cartea lui Faptelor Apostolilor, începând cu în capitolul 2, începând cu Hechos 2. versetul 1. Hechos Și 2. Biblia spune că și când se împlinea ziua Cinzecimii, erau toți într-un gând la un loc. Suntem, așa cum este gândit, suntem într-un loc. Amin? Amén. Amén. Și aș dori să ne unim într-un gând, să Quisiera que unim, nos unimos en el să mismo fim de pensamiento, acord. que estemos de Amin? acuerdo. Amén. Erau toți într-un gând la un loc și dintr-o Todos dată în a venit mismo un sunet din pensamiento. cer ca un vânt vigelios, ca un vânt vigelios, puternic, Ahí lo pone. și a umplut toată casa unde ședeam ei. Nu știu dacă ați văzut, Nu știu dar si astăzi ați văzut, și astăzi pero este hoy o ziua foarte Es un día cu un vânt vigelios și puternic. con viento. Amén, así es. Și Amén. vântul care bate în ziua de azi este același care a fost în ziua lor. Amén, Și nu este aleluya. o vorbă de vântul natural, este o vorbă de vântul Duhului. Amin. Aleluia. Amén, gloria a Dios. Același promisiune care era pentru ei este pentru Amén. noi La în ziua misma de promesa azi. que es para ellos es para nosotros en día de hoy. Aleluia. Și le-au apărut limbi despicate ca de foc și s-au așezat peste fiecare dintre ei. Și toți au fost umpluți cu Duhul Sfânt. Amén. Aleluia. Și au început să vorbească în alte limbi, cum le dădea Duhul să vorbească clar. Aleluia. Aleluia, Iisus. Amén. Gloria a Dios. Și aș dori să subliniez ceva. Toți au fost umpluți cu Duhul Sfânt în ziua Cinzecimii. Ei au avut revelația despre unicitatea lui Dumnezeu și despre numele lui Iisus Hristos. Că în El este toată unitatea lui Dumnezeu. Amin. Aleluia. Și un lucru pe care am văzut, am observat în viața mea, este că și nu vreau să spun nimic rău împotriva nimeni, dar un lucru pe care am văzut în viața mea este că în biserici trinitare este mai comun nu pentru toți să primească Duhul Sfânt, dar câțiva și poate după o trezire, nu știu, 60-70% ar primi Duhul Sfânt. Și slavă Domnului, este un pas către Dumnezeu. Și laudăm pe Dumnezeu pentru lucrul acesta. Încă trebuie să fac pași pentru revelația lui Dumnezeu și să fie botezat, dar totuși slavă Domnului pentru lucrul acesta. E un pas. Și diferența între Biserica Trinitară și Biserica Apostolică, pe care am văzut după experiența mea, în fiecare Biserică Apostolică pe care am fost o parte, am văzut că e foarte mai mult,
90%, 95% sau chiar toate. Așa cum era în ziua și zecime, toți au fost umpluți. Și aș dori pentru noi să căutăm lucrul acesta în vieții noastre. Fiindcă avem revelația lui Dumnezeu. Avem revelație. Nu mai este o văl care ne separe de la Dumnezeu. Nu mai este un văl care ne separe de la puterea de Dumnezeu. Nu este nimic. Și dacă căutăm, Amin, gloria a Dios. Aleluya. Acum câteva săptămâni, fratele Nico de la Scoția a predicat despre lucrul acesta. În Matei, capitolul 7, în care Iisus a spus discipolilor săi, a spus, cereți și vi se va da. Amen. Cereți și vi se va da. Căutați și veți găsi. Bateți și vi se va deschide. Fiindcă oricine cere, primește. Și cine caută, găsește. Și celui ce bate, i se va deschide. Aceasta este promisiunea lui Dumnezeu. Dacă cerăm, primim. Gloria a Dios. Dacă cerăm, Dumnezeu care dă tuturor cu generozitate, așa cum este spus. Amin, amin, El aleluya. este credincios, amin. El este credincios să ne dă daruri bune. Amén, amén, aleluya. El ne puede dar todo lo que le pedimos. Aș dori să continuez Y quiere continuar en versículo 21 21, de la capitolul 2 al Faptelor. capítulo 2, verso Și se va întâmpla că oricine va chema numele Domnului va fi salvat. Amén. Și să nu mai lungim mult, dar aș dori să subliniez ceva despre versetul acesta. Este foarte important. Fiindcă mulți oameni în ziua de azi spun că acest verset înseamnă că dacă strigăm către Dumnezeu, vom fi salvați. Și pe față se pare că aceasta este semnificația. În engleză, în română, probabil în spaniolă, se pare că aceasta este semnificația. Dar în limba originală, în limba greacă, nu era același semnificație. Are conotația aceasta și are o altă conotație. Biblia spune că este și se va întâmpla pasul sau adică lesite, cine va chema, dar chema este să fie chemat peste noi. Este o vorbă de botez. Dacă avem numele Domnului chemat peste noi, vom fi salvați. Este deopotrivă să strigăm către Domnul și să avem numele Lui peste noi. Dacă căutați cuvântul acesta, adică lesite, adică chema, este o conotație de nume de familie. Adică în timp ce ne căsătorim, soție luă nume de familie lui soțul. În același mod, în timp ce suntem botezați în numele lui Iisus Hristos, ca mireasă de Hristos, suntem o parte din familia lui Dumnezeu. Amin. Amén, aleluya. Amén, gloria a Dios. Amén. Sí, amén. Și în versetul 3 și 7, Biblia spune, și când au auzit, au fost răpunși în inimile lor și i-au spus lui Petru și celorlalți apostoli, bărbați și frați, ce să facem? Iar Petru le-a spus,
Pocăiți-vă și fiecare dintre voi să fie botezat în numele Lui Iisus Hristos pentru iertarea păcatelor și veți primi darul Duhului Sfânt. Fiindcă a voastră este promisiunea și a copiilor voștri și a tuturor care sunt departe, atâția câți Domnul Dumnezeu nostru va chema. Și citim și cităm versetul acesta de ori innumerabil. Se pare și am citit și citat versetul acesta și în biserică. Am avut o mintea diferită despre, o gândire diferită despre versetul acesta, dar totuși am citat lucrul acesta. Și dacă suntem într-o biserică pentru mult timp și vedem câțiva primind Duhul Sfânt și dacă noi nu primim, pentru mine, în viața mea, acest cuvânt, adică primi, veți primi, a devenit ceva mistic, fiindcă nu am știut cum să primesc, cum să primesc. Și am auzit de multe ori să primească Duhul Sfânt, dar în timp ce am auzit, nu am știut cum să primesc. Și nu am știut ce mai să fac. Dar aș dori să citesc versetul acesta în câteva alte versiuni, pentru noi să avem înțelegere. Și mai ales în limba, da, în greacă. Amin. Biblia spune că lipsește din Dorea Iohannetos. Adică nu doar veți primi, dar veți lua ca pradă. Veți lua, fiindcă este acolo, este pregătită pentru noi. Nu trebuie să căutăm mai mult sau să facem sau să lucrăm, dar este acolo pentru noi să luăm. Și aș dori să comparăm și versiunea Vulgata. Și în primul rând aș dori să spun că Vulgata era traducă mai departe de la Biserica Apostolică, adică câteva secole după evenimente pe care i-a avut loc în Noul Testament. Și are câteva probleme, după părerea mea. Dar, încă, în mare linii, este o traducere biblică. Și din timp în timp putem să găsim, să spunem nuggets în engleză, adică ceva minunat. Și versiunea latină spune așa, și îmi place foarte mult pentru că limba latină este atât de similară cu română. Dar Paenitentiam inquidagite et baptisetur unus Christi vestrum in nomine Iesu Christi, in numele lui Iisus Hristos, in remissionem peccatorum vesturum, et accipietis Donum Sancti Spiritus. Adică nu e doar să primim Duhul Sfânt, dar să acceptăm Duhul Sfânt. Este acolo. Și am avut o gândire despre mesajul de azi. Și era despre o reclamă. Ai văzut reclamă pentru aplicație pe nume Revolut? Aveți cineva? Are cineva Revolut? Am, dar nu am reușit deloc.
Dar am câteva alte versiuni, adică Wise, este Wise, care este pentru întreaga Europa, pot să schimb în euro, în lei, în lev, de Bulgaria, în lei de Moldova, în liră sterlină, în dolar, toate. Și în Statele Unite sunt foarte multe, de la Zelle, care este prin bancul, sau PayPal, sau Cash App, sau Venmo, sau Apple Cash, sau multe există. Dar dacă cineva ne trimită bani, este acolo pe aplicație. Este acolo pe aplicație. Dacă cineva ne trimite bani. Nu trebuie să lucrăm pentru banii acești. Nu trebuie să căutăm pentru banii acești. Nu trebuie să cercetăm pentru banii acești. Doar trebuie să mergem la aplicație și să apăsăm butonul Accept. Accept. Și este în același mod. Trebuie să acceptăm darul pe care Dumnezeu ne-a dat. Aleluia! Aș dori pentru fiecare dintre noi să fim botezați în focul Duhului Sfânt. Amin. Am nevoie de lucrul acesta și mine. Am nevoie de lucrul acesta în fiecare zi. Am nevoie de toți lucrul acesta în fiecare zi. Și aș dori să veniți la față și să acceptați. În frente, chiar aceptamos Señor. Aș dori să citesc la sfârșit. 2 Corinteni 6:2. Unde spune, fiindcă El spune, la timpul acceptat te-am ascultat și în ziua salvării te-am ajutat. Iată, acum este timpul acceptat. Iată, acum este ziua salvării. Haideți să ridicăm inimile noastre și să laudăm pe Dumnezeu și să căutăm fața lui Dumnezeu și să acceptăm daruri bune pe care El ne-a dat.